Salutare și bine te-am găsit la canalul meu de YouTube. Eu sunt Marian de la Tutoriale Simple, iar astăzi o să facem un nou tutorial în care o să te învăț cum să dai moderator într-un live pe TikTok. Nu înainte să dai un like, să te abonezi și să distribui mai departe acest clip. Alături de mine se află Andrei, în care o să ne învețe cum să facem acest lucru și cum să adăugăm moderator, da? În primul rând trebuie să selectăm persoana căruia vrem să-i dăm moderator, o să apăsăm pe acel nume, iar apoi o să apăsăm pe cele 3 puncte din partea dreaptă de sus, iar apoi avem opțiunea adaugă moderator. Da? Iar apoi nu uita să dai confirmă, iar în momentul de față am reușit să adăugăm moderator cu succes datorită prietenului meu care este un TikToker de succes. Dați și lui un follow pe Andrei Max Pârvu, da? Contul cu peste 100.000 de urmăritori. Cam atât a fost și cu acest clip. Cu tine a fost Marian de la Tutoriale Simple. Nu uita să distribui, să lași un like și să te abonezi la cel mai tare canal de tutoriale din România. Nu uita să devii membru deoarece mă ajută foarte mult, iar până data viitoare, numai bine și aveți grijă de voi!